Ce vă găsi, măi, Vladimir? Ce vă găsi pe voi Super Trooper să cântați piese de acum 100 de ani? Să ne faceți nouă mare plăcere. Am vrut să facem un concept inedit, îndrăzneț, care este unic pe piața românească. Să înglobăm toate hiturile celebre din anii 70 și nu numai. Exemple. Și să facem, ce anume? Exemple. Exemple, Celebration, We Are Family, That's the Way, Aha, I Like It, piese celebre ale formației Boney M. Și să nu dezvăluim chiar tot din prima, așa. Și tu de ce trebuie să fii așa, de ce trebuie să fiți toate crețuline așa? Ideea era nu doar să... Lasă fata să zică, cum te cheamă? Mă cheamă Daria. Aveai microfon, nu pot să cred. Așa? Crețuline pentru că în perioada respectivă de multe ori solistele erau de culoare și a trebuit să intrăm în personaj. Nu doar cântăm, ci suntem și personaje, ne axăm și pe coreografie. Asta vreau să vă întreb, facem evenimente speciale, mergem la una la alta? Da, vă așteptăm să ne invitați la petreceri, să facem o super petrecere ca în anii 70. Avem și noi un cont de Facebook, un ceva? Bineînțeles că avem, ne puteți găsi pe supertrooper.ro. Și tu ai microfon? Are și ea. Doamne, măiculița! Toți avem. Vine ca un șoc, nu? Exact, vine ca un șoc, toată lumea vine cu microfonul. Deci, pagina de Facebook? facebook.com/Supertrooper România și pe site pe www.supertrooper.ro. Vă pup, vă mulțumesc frumos. Pe mâine la ora 5 fără un sfert, deocamdată Super Trooper! Give it up for my ladies down. What? We are family. Hey, hey, I got all my sisters with me. Whoa, whoa. We are family. Get up, everybody, and sing it to me. Yeah, we are family. Hey, hey, I got all my sisters with me. Whoa, whoa. That's the way we party tonight. That's the way it is. 'Cause I like that shit tonight. What up? Shake, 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 shake. That's the way, I like it. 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 Dim right. Everybody gotta raise your hands up in the sky now. As we take it like this. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. All your love, all your love. What you doing now? As we dropping the beat right. Ladies and gentlemen, you know that's what I'm talking about tonight. Come on. There was a cat that really was strong. Russia's greatest love machine. He was ashamed how he carried on. Sally, thank you for the sunshine bouquet. Sally, thank you for the love you brought my way. You gave to me your all and all. Now I feel 10 feet tall. Sunny, one so true. I love you. Freeze! I'm a baker. Put your hands in the air and give me all your money. What you got? This is the story of a baker now. Ma baker, she taught her sons. Ma baker to handle their guns.
Ma baker, she never could cry. Ma baker, but she knew how to die. So